Pun viața copilor în pericol și sănătatea le pun în pericol. A, și vă place mai mult aici? E mai liber. Să moară familia mea dacă nu vedeți plăcere, că mie nu mi-e frică de foc. Te simți bine? Unde că la mintea că o să ajungi la pușcărie? Eu sunt promisoler. Eu vreau să fii copilul model care ai fost. Da, nu vreau să mai fiu copilul care am fost. Da. Păi ai făcut 20 de copii și nu ai ferit nimic? Păi dacă mă duce cineva, cred că poți să duci acolo pe baracă și poți să stați înapoi acolo. Bă, știi cum aș pleca?